și peste tot ei cunosc și limba română, însă mai puțin. Am ajuns și în centrul orașului, iar aici scrie Stepsi, pentru mine cel puțin. Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi am ajuns în Sfântul Gheorghe. Ne-am uitat un pic pe internet și am văzut că acest oraș are 70% din populație maghiară. Sunt maghiari. Foarte curios, am venit aici cu soția să vedem dacă chiar așa este, dacă în inima României sunt atâția maghiari. Vrem să vedem dacă pe la magazine se vorbește limba maghiară sau numai limba maghiară sau limba română. Vrem să vedem dacă pe stradă, cel puțin până acum, am văzut că se vorbea mai mult limba maghiară decât limba română. Vrem să vedem și cum se prezintă orașul. Vom merge pe la magazine să vedem dacă va trebui să vorbim în limba maghiară pentru a cumpăra ceva. Am văzut un videoclip pe internet cum că fata de la magazin nu știa limba română, vorbea doar în limba maghiară. Uitați și aici Cohaș, spital. Foarte multe clădiri din astea așa destul de vechi. Nu știu dacă sunt clădiri construite de maghiari, dar cu siguranță sunt construite de austro-ungari, pe vremea când această regiune delimita cumva România mare de Austro-Ungaria, înainte de al doilea război mondial, când România a preluat această regiune. A venit frigul aici în zonă. Am plecat de la 12 grade de ieri, când a fost la Ploiești, la minus 2 grade aici în Covasna. Și este foarte, foarte frig. Și ne-a cam înghețat și mâinile și obrajii. Uitați și aici o clădire foarte frumoasă. Probabil o mănăstire ceva. Da, cu siguranță. Am văzut că peste tot este scris și în limba maghiară și în limba română. Dar nu știu, suntem curioși cum se înțeleg aici românii cu maghiarii. În ce limbă vorbesc ei sau nu vorbesc poate. Aici e un muzeu. Acea clădire aparține acestui muzeu. Muzeul Național Secuiesc. Uitați cum vă spuneam, scrie și în limba maghiară și în limba română. Dar pentru că zona, evident, este România, prima țară și prima limbă care trebuie scrisă aici trebuie să fie limba română, indiferent de minoritatea care există aici. Până acum am plăcut impresionați de această zonă. Este diferită. Uitați ce frumos aici muzeul. Dar clădirile sunt așa de austrieci, germane. Toată lumea pe stradă vorbește în limba maghiară, în inima României.
ziua. Ne-am întâlnit acum cu o doamnă și era interesată de un proiect de casă să îi filmăm cu drona. Dar noi nu avem deocamdată dronă. Filmăm așa mai mult pe stradă. Să înțelegeți exact cum arată zona la pas când veniți să vă plimbați. Am încercat să luăm un mijloc de transport de la gară. Am venit de la gară aici și nu am găsit nici Uber, n-am găsit nici Bolt. Nu este niciun șofer, probabil nici nu există, că n-am văzut nicio mașină. Nu știu cu ce se transport aici. Taxiurile erau aici, în centru. Deci n-am găsit nici taxiul acolo la gară. Am venit pe jos, am înghețat un pic. Dar oricum vreau să luăm zona asta la pas. Să vedem cum se prezintă pe aici. Să gustăm și ceva local. Iar aici am văzut scrie Școala Normală de Fete. Dar acolo scrie Colegiul Național Mihai Viteazu. Acum nu știu ce să înțeleg, dacă acolo colegiul acesta este doar pentru fete sau este și pentru băieți. Program național de dezvoltare locală. Șantier. Da, interesant. Uite aici și cafea, iubici. Da? Am ajuns și în centrul orașului, iar aici scrie Sepsi. Pentru mine cel puțin, Sepsi este doar o echipă de fotbal, însă probabil în istorie acest oraș s-a numit așa. Iar românii l-au numit Sfântul Gheorghe. Altă chestiune, nu știu să zic. Așa se prezintă și aici piața centrală. Foarte frumos. Mai rămas așa câteva decorațiuni. Foarte aranjat. Cu pavaj frumos. Și cum vă spuneam, parcă nu suntem în România. Este evident că aici sunt foarte mulți maghiari care locuiesc și trăiesc în această regiune. Ne simțim ca într-o țară străină, cel puțin. Nu că ar fi rău sau ar fi bine, însă așa ne simțim. E și aici un bloc din ăsta decorat. Piață frumoasă.
Restaurant și... Când vă puțin cu Brașova, cu Oameni buni, ca să vă răspund la întrebarea din titlu, să știți că nu există niciun fel de rasism de limbă. Așa. Da, cu siguranță cei mai mulți vorbesc limba maghiară, dar în localuri și peste tot ei cunosc și limba română, însă mai puțin. Poate decât așa să se descurce cu niște cuvinte pocite, dar vorbesc limba română, comunică în limba română cu noi. Ne-am convins că Acum, între oameni, nu știu cum să înțeleg ei, nu știu cum vorbesc între ei românii cu maghiarii, însă așa, în prima impresie, este una foarte bună. Nu știu cu ce par să spun că seamănă aici. În Târgoviște era așa. Ce acolo, restaurant? Nu știu. Nu cred. Nu, chiar să bem și noi cafea, nu cafea. Turnul de control. Să mergem acolo la podul ăla. Ce? Mergem la pod. Fain că și eu am mai păstrat pe la foc. Eu nu te auzi dacă nu vii aproape. E fain că au păstrat instalațiile încă. Ia. Pe jumătate, nu? Da, așa, să-ți fac o poză. Gata? Hai să mergem și noi pe aici. Dar sunt niște clădiri frumoase aia sus aici, să vedem cum arată. De care steagul Ungariei aici a pus. Nu scrie nimic în român aici. Gabor Aron. Ce e? Nu știu ce scrie, că nu sunt. Deci română. Biblioteca județeană. Biblioteca județeană. Board Peter. Ce fie, nu? Așa, da. Hai să mergem înapoi. Haide. Ce frumos e parcul ăsta așa în vale. Vezi? Da, sare pe aici. Ce? Vezi?
Hai să mergem acolo, la podul ăla. Da? La podul ăla. Ah. Ca de la Săpti. Să uită unde stăm pe noi. Bune. Da, e... Turiști în țara noastră. Dar parcă te simți așa, într-o țară străină. Da, să știi, când auzi vorbind limba maghiară, da. Parcă aștept să vorbesc și român, da. Pinitului maghiar. O luăm cu noi la o mică plimbare pe aici, prin parc. Ok. Uite, țintar. Țintar aici. Da, știi că am piram. Pardon, țintar, nu? Măsturei. Nu știu. Uite și șotul, uite și șotul, castel. Tot felul de jocuri pe acolo, nu știu, cred că te scoți din... Aici, uite. Și care ajunge primul. Asta mergem aici, ce lac înghețat. Chiar fric pe aici. Dar la predel ce zăpadă era. Ah, pădulețul ăsta. Da, podul ăsta aici, mă. Da. Noaptea se vede foaie, care le dă. Înghețat lacul aici. Da, uite. Bune? Înghețat și până, băi. Să vezi ce frig, ia, înghețat lacul. Ia. Da, prințesa mea. Prințesa mea pe pod. M-a înghețat lacul, frate. Cam atât de frig este aici și noi am venit. A fost zilele acestea și 14 grade în Ploiești. Da, mă pe tine. Și am venit la îngheț aici. Noi n-am asta. Nu știu, lacătul, dar chiar Ca în Germania. lacătul iubirii. Podul Suspinii. Podul la... Deci, să zăpuz, mă. Forever. Nu este și dâpul Asta nu ăsta? scrie nimic. Ia vezi dâpul ăsta? N-am mai scris nimic aici. Vom merge în continuare în vlogurile următoare. Ne dorim să ajungem și în Harghita. Miercurea Ciuc să mergem. De fapt. Mergem la Miercurea Ciuc? Acolo înghețăm, cum erau minus 15 grade zilele astea. Măcar nu să mai vorbim. Cam așa se prezintă centrul orașului Sfântul Gheorghe. Sau Sepsi. Ca să fac eu poze. Să fac poze. Dar cu microfonul ăsta nu te auzi. Să fie aproape. Cum ți s-a părut aici? Și mie mi-a plăcut. Mă așteptam, nu știu, să vorbească și limba română mai mult, dar nu să vorbește. Da, foarte puțin. Da, ei vorbesc maghiară între ei, aici vin 70% Bine că dacă maghiari.
dacă vorbești română, ei îți răspund în română. Ce Da, bine da. la randevul lor. Se chinuie să-ți răspundă în română. De 2 ori am Folosesc așa niște cuvinte pocite, Da. parcă trase așa un pic de forțate. Pentru că, evident, ei dacă vorbesc în limba maghiară, limba română este o limbă străină pentru ei. Și dacă sunteți de aici, din zonă, să ne spuneți cum vă înțelegeți cu românii cu maghiarii de aici. Vă înțelegeți bine, nu vă înțelegeți, vorbiți, nu vorbiți, în ce limbă vorbiți? Hai să-ți fac poză și aici. Mico Imre. Mico Imre. Aici este Zecheli Mico Colegium. Aici seamănă puțin cu Brașov, nu centru. Da. Dar cafea tot n-am băut. Acolo pe acolo. Da? N-am băut. Uite. Sepsi Zegen Gogi. Da, deci așa se numea. Sau așa e tradus. Sepsi. Deci acum suntem în Sepsi, nu suntem în Sfântul Gheorghe. Și la Târgu Ștefrie, care a fost Sepsi sau Nu nu știu cum să zic. mai sus de înțelegeam de fapt. Da, aici este ținutul secuilor. Mie mi-ar fi plăcut să vizităm și acel dar oricum nu era închis. Nu știu, un pic mai tare, nu cred că te auzi. Da, frumos pe aici piața. Interesantă experiența să ne simțim un pic străini așa în țara noastră. Dar nu e un deranj. Și Am venit cu trenul. Mașina. da, am venit cu trenul aici și ne-am căutat, nu știu dacă v-am spus, dar am căutat un transport până aici și nu am găsit nici Uber, nici Bolt, iar aici emblema. Hai să-ți fac o poză. Hai să mă duc mai departe, ok. Păi normal. Mai normal. Gata. Hai să-mi faci și tu, tot așa cu ăsta, filmezi. Da, filmează așa, filmează în continuare și fac tot. Ce-am făcut? Și ce și-am care să fie. Cam așa se prezintă o ședință foto cu soția. Evident că trebuie și poze, nu? Ia. Fac și așa o poză, stai un pic să fac și așa fără să filmez. Uite frumos aici. Toată lumea pe stradă vorbește limba maghiară. Majoritatea oamenilor. Să mă face câteva poze pe aici, ca amintire. E o clădire faină. Faină. Cred că ăsta a fost în Păduviș, așa.
Da, vezi, l-a lăsat așa și l-a împodobit decât. Da, hai. L-a lăsat în pământ, fără să-l tai. Nu crede că ai Foarte frumos. Aici cred că a fost part de distracție ceva. Da, tădii de Crăciun. Da. Bine, că ăsta e de part de distracție aici, cred. Deci aici cred că putem bea cafeaua. afară. Nu afară, dar e înăuntru. Hai să vezi că tu-i mare aici. Unde? Și unde și ce ai văzut? Am venit de la căldură la frig și am înghețat. Da, ca să ajungi în București sau în Ploiești, cum am venit noi, trebuie să schimbi cumva ruta și trenul la Brașov. Astfel nu poți ajunge aici. Știu ce e pe aici. E faină clădire. Sunt aici clădiri frumoase. Deci centru vechi, statui acolo. Ai văzut tu? Da, de acolo. Departe. Aici. Să mă făcăm. Greu la deal. Vedem și statuile lor. Evident că această zonă este condusă în Parlament de UDMR, care este partidul maghiar. Și că își păstrează cumva tradiția. Dar vedem aici pe Mihai Viteazu. Da. Ce tare. Da, se vede că este un pic cam lăsat în paragine așa. Nu prea interesează pe nimeni, dar... Da, da. Acum, fără să fiu rasist cumva, parcă pare lăsat intenționat așa. Am pus placa înapoi, da? Statuile maghiarilor arătau mult mai bine. Da, este o formă de rasism și asta. No. Păi este lăsat în paragină aici, n-au mai făcut nimeni nimic. Da, se dărâmă totul pe aici. Da, asta și ce. Ai grijă, ai grijă. Hei, hei, hei. Păi nu te mai mișca. Ține-te de ceva. Te spargi covul. Hai că și eu urmă. Hai. Dar ai grijă că și acum tot aruneci. Cădeam la picioarele lui. Hai bine. No. Cucubau. Bă, că nu te potolești până nu cazi. Hai pe aici. Este un loc nebun. E de frumos din asta. Ia, ce E ca o picăiere africă care filmez. În această clădire a trăit dr. Fogolian Cristof, îngerul și fiul său. Fogolian. Următoare formulă ceva mult, dar Da. Istoria zonei este maghiară, oricum, dar
austro-ungară, de fapt. Pentru nemurirea zilei de 1 decembrie 1918, înfăptuirea visului de aur al tuturor românilor.